Nevoia mare a localnicilor de apă curentă i-a determinat pe cei din administrația publică locală să ia măsurile necesare pentru a rezolva problemele celor din Făget. Așa că autoritățile locale au făcut tot posibilul pentru a construi un bazin cu o capacitate de 260 de metri cubi, ce deservește întreaga comunitate, amplasat chiar la intrarea în cartier. Suntem în partea finală referitor la branșarea cu apă în cartierul Făget. Avem un tronson de 300 de metri la care mai facem o joncțiune cu conductă pe care o legăm la conducta principală, să mai alimentăm încă 12 case. În momentul de față avem peste 220 de consumatori care s-au branșat la rețeaua de apă, urmând etapa viitoare să se facă branșarea la rețeaua de canalizare, pentru că, așa cum a promis Consiliul Local, s-a ținut de cuvânt primarul orașului, anul acesta va fi finalizată atât rețeaua de apă, cât și cea de canalizare. Autoritățile locale intenționează să modernizeze cât mai mult acest cartier. Începând de săptămâna viitoare, se va face branșarea la canalizare pe strada Ivașcu Golescu. Și tot aici, din toamnă, se vor demara lucrările de asfaltare a acestui tronson de drum. Este un proiect pe care ni l-am dorit, locuitorii Făgetului l-au dorit foarte mult și noi l-am dorit ca și operator de servicii publice. Este și în interesul nostru să avem cât mai mulți consumatori. Este, de ce nu, o reușită a programului și a investițiilor efectuate de către Consiliul Local. Din cele 350 de gospodării din cartierul Făget, peste 220 sunt branșate în momentul de față, urmând ca pentru celelalte familii cu situație financiară mai dificilă să se găsească o soluție de racordare la rețeaua de apă. Costurile investiției se ridică la aproximativ 50 de miliarde de lei vechi și include rețeaua de apă și canalizare, bani ce provin de la bugetul local.